Qué chulo, ¿dónde estás? Mira, cómo estás colgado. Te-am întâlnit în drum spre casă. Erai grăbit, dar eu frumoasă. Mergeai atent, dar eu agale. Tu te duci la deal, dar eu la vale. Dar eu la vale. ¿Qué? Dar eu la vale. Și soarelui poate să steie alături luna. Sí, muy bien. Nu mai se Muy vleie bien. pe același drum. A câta oară mă urc la deal, dar nimeni nu coboară. Ven. Dar nimeni nu coboară. Dar nimeni nu coboară. ¿Qué? Dar nimeni Aquí. coboară. Dar nimeni. Te-am întâlnit în drum spre casă. Erai grăbit, dar eu frumoasă. Mergeai atent, dar eu agale. Tu te duci la deal, dar eu la vale. Dar eu la vale. Dar eu la vale. Enano. Dar eu la vale. Dar eu la vale. Te-am întâlnit în drum spre casă. Erai grăbit, dar eu frumoasă. Mergeai atent, dar eu agale. Tu te duci la deal, dar eu la vale. Ok, llego acá. Dar eu la vale. Dar eu la vale. Și soarelui poate să steie alături luna. Nu mai se vleie pe același drum. A câta oară mă urc la deal, dar nimeni nu coboară. Dar nimeni nu coboară. Dar nimeni nu coboară. Dar nimeni nu coboară. Dar nimeni. Te-am întâlnit în drum spre casă. Erai grăbit, dar eu frumoasă. Mergeai atent, dar eu agale. Tu te duci la deal, dar eu la vale. Dar eu la vale. Dar eu la vale.